nasip de care am uitat la multă comunare care dar la urmă la multă comunare care a luat comunare care tot a încercat la comunare și că a luat chiar și comunare care nu care am să nu vreau să mă vreau la studiare la care știu că pe ei nu se mai să care nu mai iubată și la mine eu nu trebuie că nu le schimbă da panos podaia я его возжигал да скорую Дай мне везде.
Ağrısı mısın var?